Tu ești, mă, Wake Me Up? Ăla de pe YouTube? Ăla care umbli cu hero, a? Fac că-și face mai ieșire, frate! A zis ăsta că îi pute gura dimineața. Bă, dar te-ai pus capul. Și ăla e piticul, porno. Ha? Zi. Bă, nu mai mânca, mă. Zi ceva. Ha? Ce să zic? Nu știu. Bă, ce poți la cârste? ¡Se esté! Y cuando sale el sol, yo siento tu calor. După pește pe uscat, țentele. Ce ți-al dau până la cur? Yeah! Yeah! Ce barbă de George Curcare. Acum mai iubește, acum mai taie. Ce loc și-am făcut, mama, acum? Zici că sunt împărat. Mamă, ce pute! Am scris versuri cu sânge și de greșeală aș spus cu lacrimi. Putoaiele! Uite! Da. Felul de oraș. Ele gratis. Ești tu prost? Bag un pai și-n un pai și trag linii de tramvai. Bă, doar de picioare. Bă, mi-e cadă, mă dezbrac. Urmează și aici a șeful tău. Șeful mătii. Șeful banilor. Băi, jucăm o carte, frate. Două. E fără de la poză. Ia, zâmbește. Hai, nu fă poză. Shake that ass, my moving like a gypsy. Stop, fall back, get up now, let me see your hips. Yeah, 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 go, go, jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 go, go, jumbo, yeah, yeah, yeah. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Mi-a dat în pantalonii. Cum am făcut și acum? Tu dai între picioare, Mardele? Dai între picioare? Uite cum dă. Scoatem peptul înainte. Un elefant se legăna pe o pânză de paian. Și nimerai cu Manigăr. Roberto Carlos. Are zi. De la Zorro. Mai ai 5 minute.
Dragă mamă. Punct. Glumeam. Pune și tu punctul în partea asta. Mulțumesc pentru plăcinta de ieri. Virgulă. Mai vreau să mai faci una. Virgulă. Poți să mă trimiți aici la cheia. Virgulă. Punct, mă, prostă. Virgulă. Nu să spui poți să trimiți prin curier. De fapt, Prin fan curier. îmi dai un, cum se numește la mă? Ramburs la scrisoarea asta. Punct. Vreau mă ștampila. Palmă. Expediere. Expediere. Hai, mă, pare scapă ușor, că sunt cu 2 ori. Hai mă. Dragă mamă. Punct. Mai se pune virgulă, prostule. Virgulă. Hai. Ce curaj. Te rog să mai mici o bucată de plăcintă la mine. Punct. Mehaniții ăștia au mâncat o patata gândă. Ce foarte de prost are asta. Mă m-a fost de vină. Punct. Și mi-a dat la coastă, zic că ștampilă, expediere. Ia-ți o mână. Nu. Băi, mamă. Și te ții pe craca, mă, și tai și tu craca. Dă pe cracă și dăm picioare. Mamă. Mamă, stau. Bang, bang, drag. Bă, mamă, jucăm aici, punem corturile. Da, da, tot acolo. Cortul, poate. Geo, dă tot acolo cortul. Băi! Stai! Vrei să-mi vezi și ochii? Am pornit din loc, repul nu e o panoramă, a ieșit din bloc. Și care n-au campioni, crechinore și majore ca Silvio Berlusconi. Uite ce curtare, și medile se încheie, 10 la putare. Trec logo la pe toate caietele, ca Jordan zboară gândul, tot-i forchetele. Toți puși largi, mă vin frici ăștia, mi se rupe ca la vulpe de agarici de-ăștia. Și cât de bine, ăla poate să mă urați, nu-mi pasă cine. Tinșureana, nu? Tinșureana. Tinșureana cu băieți. Tinșureana. Filmezi, nu? Ce? Nu, mă, ești nebun. Nu să filmez. Fratele Ciuzi. Fratele Ciuzi, ia de-nă. Iar n-a spart ăsta. Chiar t-a spart ăsta. Ia fă poză, bă. Stai. Hai, Ce e asta? Ce e asta? Tinșureana. Zice, dă și eu un... Nu. Ce? Nu. Albastru. Verdeață. Mai bag un pai și încă un pai. Uite cum întinde. Mai trage o linie de tramvai, ceva? Bă, frate, măcar nu mai pofnești. Mie nu mi-e de fric, mie că pofnește. Nu mai doarme frumoasă dormită. Tu mai dormea frumos la dormită? Cum știu că să vin? Păi și da, mă, dar o să ia vântul, frate, pe asta. Ia, trage-mă și ele. O prinde-mă în țărușe, mă, frate. Bă, dar asta nu se închidea și jos, mă? Bă, da. Păi și n-ai alea? Nu știu. Uite, frate. Seara o închidem, uite aici. Ia închid. O să Închid de acum. întărău cu capul în ele și... Aia o lași închisă și doar asta o să închis. Departe. Și asta o... Boschetarule! Bă!